Salutare, dragilor, și bine v-am găsit! Astăzi vă aduc o nouă rețetă de sarmale tradiționale în foi de varză murată, perfecte pentru Crăciun. Conțin carne de porc măcinată la mașină, cât și carne de porc tăiată mai mare la satâr și sunt foarte gustoase. Să vedem lista de ingrediente. O căpățână mare de varză murată, 2,5 kg, 600 de grame pulpă de porc, 600 de grame carne tocată de porc cu ceva grăsime, 2 cepe medii, adică 150 de grame, 80 de grame păsat, care nu este altceva decât o spărtură din boabe de porumb, se poate folosi și orez în schimb, 200 de ml supă de oase, 2 lingurițe rase de sare, adică 10 grame, o linguriță de piper negru măcinat, o linguriță de cimbru uscat, o linguriță cu vârf de boia dulce, câteva crenguțe de cimbru uscat, 600 de grame coasta afumată, o lingură de piper boabe, 2-3 foi de dafin și 250 de ml de suc concentrat de roșii. Mai întâi ne ocupăm de varză. O ținem câteva ore în apă rece, apoi îi tăiem cotorul și o desfacem în foi. Îndepărtăm de la fiecare foaie nervurile și părțile mai tari și apoi o tăiem astfel încât să ne iasă cât mai multe bucăți de învelit sarmalele. Inima verzei, cât și resturile mai mici, le tocăm mărunt și dăm deoparte. Tocăm ceapă. Tăiem carnea de porc în cuburi mici. Apoi cu un satâr tocăm mărunt ca la vinete. Putem să folosim și un cuțit, dar un satâr este de mai mare ajutor, pentru că toacă carnea practic din greutatea sa. Nu trebuie să insistăm mult, pentru că folosim și carne tocată la mașină, care va ajuta legarea compoziției. Dacă doriți să folosiți numai carne tocată la satâr, atunci trebuie să insistați mai mult cu acest pas, pentru că trebuie să obțineți atât bucăți măricele de carne, cât și bucățele păstuite. Fără ceva pastă de carne, nu se leagă compoziția. Într-un castron încăpător, transferăm carnea măcinată la mașină și carnea tocată la satâr. Deasupra adăugăm condimentele. Începem cu sarea. Aveți grijă, dacă varza voastră murată este foarte sărată, atunci puneți doar jumătate din cantitatea de sare. Piperul negru măcinat, cimbrul uscat și boiaua dulce. Amestecăm bine. Eu pun întotdeauna în sarmale doar condimentele și gusturile pe care le știu de la bunica mea, deoarece cu ele am crescut. Voi puteți păstra scheletul rețetei și adăugați gusturile cu care ați crescut voi. Știu că în funcție de zonele țării se folosesc ingrediente precum morcov, pătrunjel, mărar, busuioc uscat și așa mai departe. Următorul ingredient este păsatul, o spărtură din boabe de porumb, un ingredient țărănesc care merge foarte bine în sarmale. Eu vi-l recomand, dar dacă nu găsiți, se poate înlocui cu binecunoscutul orez. Un alt ingredient pe care vi-l recomand din tot sufletul este supa de oase. Orice rețetă de sarmale ați moștenit din familie va deveni și mai gustoasă dacă îi adăugați supă de oase. Se pune câte puțin și se frământă până intră toată în carne. Adăugăm și ceapa. În mod tradițional se călește mai întâi în puțină untură, dar atunci când dorim să reducem aportul de grăsime, se poate pune și crudă. Amestecăm foarte bine. Ca să învelim sarmalele, luăm câte o fâșie de varză, punem o lingură de carne la un capăt, rulăm, apoi îndesăm excesul de varză de la capete în interior, ca să închidem pachetelul. Continuăm până terminăm toată compoziția de carne. După ce am împachetat sarmalele, adunăm restul ingredientelor necesare. Preîncălzim cuptorul la 160 de grade Celsius. Pentru cuptorul electric puteți alege orice program, iar ventilația nu este absolut necesară. Pregătim și vasul în care urmează să gătim.
Eu folosesc întotdeauna un vas de lut, dar, bineînțeles, nu e obligatoriu. Acesta are volumul de 8 litri. Punem pe fundul vasului un strat de varză tocată, câteva boabe de piper, o frunză de dafin, câteva crenguțe de cimbru uscat, iar în mijloc, coasta afumată. De jur împrejur, aranjăm sarmalele, apoi iar dafin, cimbru și boabe de piper. Deasupra turnăm sucul de roșii. Ultimul pas este să completăm cu apă fierbinte cât să le acopere bine, punem capacul și le gătim. Durează aproximativ 4-5 ore la 160 de grade, timp în care se verifică și se completează nivelul apei de 2 ori. Completarea se face numai cu apă fierbinte sau aproximativ 1,5-2 ore pe aragaz cu focul mic. Așa arată când sunt gata. Să nu vă fie teamă de gătitul îndelungat la cuptor. Sarmalele nu se fac praf. Sunt fragede atât cât trebuie, foarte gustoase, iar bucățelele mai mari de carne dau o textură foarte interesantă. Sper să încercați și voi, dragilor! Să aveți sărbători minunate, sănătate multă și poftă strajnică! Numai bine!